se mândrește cu cât el de ateu și disprețuiește oricine crede în Dumnezeu. Altul face urât să te facă să crezi, ar fi stare să-ți bage pe gât ca să-l urmezi. Unul n-are forță, altul e puternic, dar refuză torță bușbuind în întuneric. Unii se văd salvați, alții se cred pierduți și toți se apără, agres în cealaltă tabără, pozând în victime sau în carnivori, jucând roluri de fraieri sau de manglitori. Un geniu ascunde o capodoperă, un cretin te acoperă că poate cineva îl descoperă. Unii văd numai jumatea plină a paharului, alții pe cea goală gustând din amarului. Unul curios adulmecând orice rahat, altul calcă în el total dezinteresat că unii pierd drumul, alții bat potecile, unii rup discotecile, alții bibliotecile. Unii nu vor nimic, alții își doresc totul, unii-s paranoici, alții pun repede votul. Unul face balamul că suferă prea mult, altul nu-și face gura să zică niciun cuvânt. Unul freacă toată ziua, altul și-a două servicii făcând infart până să zică piua. Unii rătăcesc, alții își găsesc vocația, dar greșesc fie metodele, fie destinația. Unii n-au limite, altora le sunt stabilite de alții după alte criterii tâmpite. Da, prejudecățile nu te duc nicăieri, mai greu să fii mai bun ca ei, mai bun ca ei. Tot felul de tipuri de bestii caută profiluri de trestii. Eu nu halesc ca indigestii de la chestii indecente și-s peste tot, nu ca aș fi zgârcit, dar nu-mi cere procente. Apropo, unii strâng la salte, alții sparg cu mână rea ce scot într-o lună de trudă grea. Unii au copii, alții îi răsfață, unii aruncă în viață, alții aruncă în față. Unii uită să zâmbească, alții au și viața are și nu știu decât să se măscărească. Unul n-are opinie, altul judecă pe toți, împărțind lumea între el și restul de idioți. Unul se supune oricui, alții luptă fără pauză contra nimănui fără vreo cauză. Unii se neglijează și se sinucid ușor, alții și acordă atenție doar lor. Unii n-au imaginație, alții își construiesc în cap o lume departe de civilizație. Unii sunt orgolioși, alții n-au demnitate, unii n-au rușine, alții n-au fermitate. Unii cu proprietate sacre, alții s-amărâți de glumele lor nesărate. Unii primesc bezele, alții numai belele. Unii n-au dreptul, alții abuzează de ele. Unii ca mine ridică prea sus tonul, alții ca tine mângâie tandri microfonul. Și sincer, nu știu ce-i cu noi, oameni buni. Ne alegem să răspundem pe dos la presiuni, cu reacții ce denotă frică. Știi că dacă viața e un test, vom lua o notă mică, fiindcă unii se cred ei, alții se cred nimeni. De-aia ne isprăviți ca tine și ipocriți ca mine, ce nu găsesc destulă iubire în sine, se regăsesc în rime acum, numai bine.